Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent luna soare în Berbec. Să vedem ce avem aici pentru voi. Situația voastră în momentul acesta, asul de spade, ce ar trebui să știți? Wow, spade! Și ce va fi? Iarăși spade. Ce se opune? Treiul de cupe, împăratul și 2 de cupe. Am senzația că aveți nevoie de mult mai multe informații aici, iar împăratul este de fapt comportamentul față de voi a cuiva din familie sau poate cineva care are o atitudine drastică în familie pentru unii dintre voi. Asul de spade, nu aveți cuvinte, să-i zicem, dar în același timp vi se spune că ar trebui să fiți conștienți de drepturile voastre, mai ales pentru cei care sunteți la un serviciu și nu aveți respectul care vi se cuvine. Aici trebuie să luați decizii în privință cu viața personală, dar și cu munca, pentru că aveți 2 de spade. Și aici este ce vă face fericiți și aici este munca voastră. Iar 2-ul acesta de cupe pentru unii dintre voi poate fi viața personală, poate fi un iubit, iubită, partenerul vostru sau partenerul de afaceri. Ce vrea să-mi spun aici? 10 de spade, o dezamăgire completă. N-aș putea să spun cuvântul complet de ce l-am spus, dar am senzația că ați ajuns la un amin, să-i zicem. 2 de monede, încercați să rectificați ceva care a fost greșit, nu din partea voastră, ci din partea altcuiva. 10 de cupe, fericirea familiei, dezamăgirea pe care o aveți, iar aici Marea Preoteasă vă spune din start să conștientizați de fapt subconștientul vostru, nu vă minte, ceva este acolo care vă va ajuta. Deci e felul de a vă spune, fie meditați, fie să vă rugați, fie nu ignorați vocea conștiinței voastre, cu alte cuvinte. 4 de monede, sunteți blocați într-un sistem financiar sau mai bine zis o situație financiară din care nu puteți să ieșiți. Dar cu siguranță veți progresa săptămâna aceasta pe tema de muncă, iar pentru unii dintre voi aș spune că munca respectivă e posibil să fie undeva mai departe de casă. Cei care sunteți interesați, pajul de săbii, 5 de bâte, aici se iscă poate ceva. Pentru unii dintre voi poate fi o bârfă la locul de muncă sau poate fi de fapt un adevăr care iese la suprafață și are tăiș și de o parte și de alta unei săbii. Și 10 de cupe cu 3 de cupe poate fi de fapt și o adunare. Pentru unii poate fi ceva legat de carieră, dar pentru alții poate fi chiar un spectacol sau în familie. Ce avem aici pentru voi? Playfulness. Pentru unii dintre voi posibil să aveți de-a face cu o capturare romantică. Și care este de fapt energia acestei săptămâni? Nouă de Gabriel și stai de și 2 de Michael. Ce am spus un pic mai înainte, va trebui să vedeți care este scopul vostru în viață, pentru că în momentul în care voi sunteți determinați, atunci totul vă ajută. Iar aici este vorba despre 2 de Michael. Va trebui să luați o decizie sau poate unii dintre voi chiar să ajungeți la un compromis pentru a merge mai departe, fie în viața personală, fie profesională. Deci, cu siguranță sunteți puși în situația în care va trebui să luați o decizie. Numai bine, la revedere și ne auzim!
Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent, lună, soare în Berbec. Să vedem ce avem aici pentru voi, care sunt energiile voastre curente, ce se întâmplă în acest moment cu voi, ce vă ajută sau vă opune, se opune de fapt. Regina de spade este un adevăr, pajul de cupe, partenerul vostru stă alături de voi, 6 de cupe, este o relație extraordinar de frumoasă în acest timp. Ce avem aici? Regele de monede, vă reveniți financiar, unii dintre voi posibil să reluați niște afaceri din trecut sau vine ceva dintr-un contract vechi. 5 de spade, în urma unei pierderi și dezamăgiri din partea cuiva, iar aici este totul nou. Deci, aici este o oportunitate extraordinar de bună care vine în favoarea ta. Și există șanse de câștiguri neașteptate pentru că aveți regele de monede și este poate chiar ceea ce sunteți voi, iar aici aveți lumea. 3 de cupe. Carul. Ceva extraordinar de frumos aici. Aici este prosperitate. Aici este de fapt șansa unui câștig brusc pentru cei care faceți afaceri sau poate sunteți pe piețele de acțiuni pentru că aveți și carul. Iar aici trebuie să fiți fermi, pentru că în momentul în care am de-a face cu lumea, aveți de-a face cu Saturn, mai ales cei care treceți prin Dașa Saturn. Aici aveți câștiguri neașteptate în afaceri și e posibil să fie niște investiții la care le-ați făcut de mult și acum încep să meargă. Și regele de spade vin prin comunicare și un adevăr, bineînțeles. Aici este conștientizarea unui adevăr. Vedeți, iese aici ceva. Cineva v-a mințit, cineva s-a folosit de voi, diavolul. 4, 5 de cupe, dezamăgirea, dar regele de săbii face de fapt dreptate și revine. Ce avem aici? Regele de bâte, cineva care vă susține extraordinar de mult. Poate fi iubitul, poate fi partenerul vostru. 3 de monede, lucrați la un proiect sau poate vă confruntați cu niște situații de reguli, să zicem, în munca pe care o faceți, pentru că acest paj de cupe o face creativ, frumos, dar în momentul în care sunt niște reguli de luat, atunci ar trebui să vedeți regulile respective. Din nou, este cartea voastră, aveți pământ, deci moneda, aveți regele de monede. Aici, din nou, este șansa voastră de a reveni. Regele de monede, voi, steaua, străluciți și oportunitatea respectivă o veți avea. 5 de spade, în ciuda celor care poate v-au ținut sâmbetele, veți câștiga. Și aici se vede de fapt și încrederea pe care o aveți voi în prieteni. Este de fapt o ideologie, să zicem. Voi ar trebui să fiți fermi pentru a vă impune. Pajul de bâte, ceva total nou, aveți încredere în cineva mai tânăr, cineva care știe să mânuiască poate computerul, datele respective. Aici este un sentiment de dedicare în munca voastră, ca și cum totul se reia. 3 de bâte, îndrăgostiții, un plan pe care îl faceți, un plan de acțiune și am senzația că se face de fapt un plan de acțiune acum, îndrăgostiții și decizia pe care o luați pentru a aduce abundența. Vedeți, este același lucru pe care îl aveți cu regina și nu în ultimul rând, wow, aveți roata, 2 de cupe,
Deci, cinciul de bute și împărăteasa, luptați foarte mult pentru ceea ce este al vostru. Bineînțeles că veți lupta și uitați cât de frumoase sunt în momentul în care luați această decizie și în momentul în care știți că trebuie să vă organizați voi pentru voi. Sunt șanse mari de a schimba ceva, în ciuda faptului că unii au încercat să vă înșele. Și pe termen de bani, dar a ieșit la suprafață. Engagement, pentru unii dintre voi, poate mergeți mai departe un pas în față într-o relație cu cineva. Iar aici este o chimie foarte puternică, o atracție magnetică extraordinar de frumoasă între voi doi, cei care sunt interesați de o relație. Și nu în ultimul rând, energia acestei săptămâni pentru voi. Peace. Lasă trecutul unde trebuie să meargă și mergi înainte și tot ceea ce nu poți să faci, lasă în mâinile lui Dumnezeu, pentru că este foarte important să aveți în grijă planurile care vin mai departe. E un fel de a trece peste fricile respective, aveți abilitatea și intuiția de a merge mai departe, deci lăsați totul și mergeți pe mâna lui Dumnezeu, pentru că știe. Ce nu poți face, lasă lui să le facă. Numai bine, la revedere! Bun venit, ascendent lună soare în Gemeni, la etalarea săptămânală, să vedem ce avem pentru voi, care este situația voastră actuală, ce vă ajută sau vă împiedică să mergeți mai departe și ce va fi pe viitor. Rezultatul final. Am nevoie de o carte, nu mai multe. Situația voastră actuală. Situația voastră actuală, cavalerul de săbii. Deci puteți folosi informația, tehnologia în afaceri și pentru unii dintre voi cu puterea înseamnă că aveți de-a face cu o cauză judiciară, ceva la care veți obține succes, de fapt. Aici avem asul de monede, beneficii care vor veni pentru voi și pentru unii dintre voi poate fi chiar din asocierea cu media, pentru că aveți aici acest cavaler de săbii. Ce avem aici? 3 de săbii, 7 de săbii, justiția și 6 de monede. Am senzația că vi s-a furat ceva sau este bine să evitați comportamentul unei persoane apropiate, pentru că va veni într-un fel sau altul să vă supere. Dar în același timp, 6-le acesta de monede este de fapt ceva la care ați pierdut la un timp sau timpul respectiv. Acum veți câștiga pentru că aveți justiție. Este exact ce am spus un pic mai înainte. Dezamăgirea pe care o aveți și impactul pe care îl are asupra voastră. Dar se va schimba ceva aici. E un fel de a fi supărat pe ceea ce s-a întâmplat, a fi supărat pe oamenii care își bat joc de sentimentele tale, dar ți se face dreptate. Șapte de bâte, magicianul, veți fi atrași de lucruri mistice, secrete, îndrăgostiții. Iar aici avem 9 de săbii. Frustrarea pe care o aveți, de fapt, este și la voi și aveți gânduri, sau mai bine zis, vise, coșmaruri, care nu ar trebui ca să le aveți. Dar eu am senzația că este din cauza supărării pe care o aveți. În plus, ceea ce văd aici sunt noi resurse de venit.
Cei asociați cu politica, pentru că aveți Cartea Justiției și țineți de guvern, mare atenție pentru că veți fi insultați. Este karma altcuiva din altă viață, deci nu o preluați voi. A picat regele de bâte. Cineva care vă ajută sau poate fi chiar partenerul vostru, intră cineva în viața voastră. Sau poate că unii dintre voi chiar veți avea o cerere în căsătorie. Ceva la neașteptat aici. Eremitul, soluții noi de abundență. Regina de bâte. Vedeți? Din nou. Aici e posibilă o căsătorie, o cerere în căsătorie. Sau o asociere la care nu v-ați așteptat, câștigând 50-50. 50-50. Cavalerul de cupe, Hierofantul, misticul pe care este un fel, vă place de fapt această căutare mistică și pentru unii dintre voi, cei asociați cu misticitate sau poate doriți să faceți o schimbare în viața voastră, cu siguranță va fi ceva extraordinar, pentru că este o întoarcere de situație și aici veți avea vești nemaipomenite bune. Vreau să clarific acest 7 de spade cu 3 de spade, regele de monede, moartea. Aici mi-arată de fapt, pentru că am și Hierofantul aici, e posibil să aveți aici pierderea unui comision sau la ceva la care nu v-ați așteptat, dar se încheie ceva în același timp. Vedeți, este 5 de bâte. Ceva la care a fost o concurență între voi, dar se încheie ceva și este foarte bine pentru că se încheie. Voi, regele de cupe, 6 de monede, de fapt, aș spune că sunteți binecuvântați cu ceva la care nu vă așteptați, o sumă de bani sau poate chiar un cadou. Ce avem aici pentru voi, pentru cei care sunt interesați, să faceți un efort pentru a crea această iubire și să încerci să ierți pe cineva. Deci e un fel de a lăsa trecutul la o parte pentru că în momentul prezent va veni ceva cu totul și cu totul nou în viața ta. Iar aici avem energia voastră. Deci a vrut să iasă, vom vedea acum. Thrim Michael, vedeți, este 3-ul acela. Lăsați trecutul la o parte. 7 de Ariel. 8 of Michael. Deci ai puterea să faci schimbarea respectivă, dar ai senzația că nu o poți face. Și din prima clipă ți se spune că de fapt, dacă ești determinat, diligent, cu siguranță te vei mișca foarte rapid și vei avea niște schimbări extraordinar de rapide în viață. Foarte interesantă etalarea voastră. Să vedem ce schimbări veți avea. Voi aștepta mesajele voastre. Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent, lună, soare în Rac. Să vedem care este energia voastră curentă, ce încearcă să vă ajute sau poate vă pune obstacole și ce va fi până la sfârșit. 2 de cupe. Posibil pentru unii dintre voi o asociere să fie binevenită. 8 de spade. Aici este un fel de încrederea ta nu este la cote înalte și ar trebui să fie, iar 4 de săbii. Cei care sunteți asociați cu domeniul medical, să știți că nu este o săptămână extraordinar de bună pentru voi. Carul, călătorii, poate împreună cu cineva. Moartea, vedeți aici este de fapt o schimbare majoră
se finalizează ceva, sau mai bine zis, se completează ceva până la sfârșitul acestei săptămâni. Cavalerul de monede. Iar aici avem împăratul, decizia care se ia, poate unii dintre voi, pentru a face o călătorie în exterior, dar pentru unii dintre voi are de-a face de fapt cu rezultate bune la examene, sau poate unii, cei tineri, fac progrese în învățământul superior. Aici este un succes. Să vedem aici ce avem pentru voi. 2 de cupe, 8 de spade, 4 de bute, o călătorie în exterior sau poate chiar un succes în afacere pentru unii dintre voi, sau pentru unii dintre voi este o călătorie a unuia dintre parteneri. De ce spun a unuia dintre parteneri? Pentru că aici aveți carul și aici aveți moartea. Și este un fel de, există o ruptură, să zicem, sau o distanță între voi doi. Justiția, cred că vi se înlătură toate obstacole posibile, pentru că aici este un fel de cartea destinului se joacă acum. Echilibru este Arhanghelul Mihail. Se termină ceva care a fost înșelător și s-a încercat să se atenueze. Se termină foarte rapid pentru că aveți cavalerul de săbii, el spune întotdeauna adevărul și este aceeași imagine, să zicem, a echilibrului, cineva, Arhanghelul Mihail. Deci o mutare rapidă, să zicem. Puterea, aici vi se spune din start să încercați să evitați totul în a face prin emoție. De ce? Carul are de-a face cu semnul lunii, emoție. Și aici vă spune să fiți puternici pentru că nu este cazul în momentul emoțiilor să faceți niște schimbări. Cavalerul de monede și succesul pe care îl veți avea. Rezultatele sunt foarte bune, veți reuși și în același moment am senzația că dușmanii voștri, intențiile lor nu vor reuși. Sunt multe vești bune pe care le aveți, împăratul, hierofantul, iar aici este concursul sau pur și simplu stați în fața unui război deschis cu ceilalți, dar reușiți, pentru că reușește adevărul. Ce avem aici pentru voi? Fii foarte atent la o relație sau la niște semne pe care nu le-ai băgat de seamă. Ce vor să-ți spună aceste semne? Că cineva poate este îndrăgostit de tine, dar tu nu ai niciun sentiment pentru persoana respectivă. Și fii atent la aceste semne, de fapt, pentru a nu te încurca cu persoana care nu trebuie. Și mai întâi de toate, atunci când vrei să atragi o iubire adevărată, iubește-te pe tine înainte de toate, pentru că numai atunci, automat, va veni cineva în viața ta în măsura în care tu ți-l dorești. Dar iubește-te pe tine. Ce avem aici ca energie pentru voi? Change your life. Schimbă-ți viața. Aici este o revelație, să-i zicem, la care nu v-ați așteptat, dar care în același timp vă eliberează. Și vă spune să îmbrățișați noi oportunități în viață. Ceea ce înseamnă să ai grijă de tine, să fii practic în ceea ce vrei tu să faci pentru a reuși. Acesta este, de fapt, acel ceva nou care ar trebui să-l aveți în viața voastră. Numai bine, la revedere!
Bun venit la etalarea săptămânară pentru ascendent, lună, soare în Leu. Să vedem care este energia curentă pentru voi, ce ar trebui să știți sau să vă pregătiți. Ce avem aici? Marea Preoteasă. Aici este subconștientul vostru, să aveți încredere în primul rând în conștientizările pe care le faceți. Și este în același timp și o carte mistică sau a secretelor. Să vedem aici care este de fapt adevăratul adevăr din ceva, la ceea ce gândești tu. Sau mai bine zis, este posibil ca ceea ce gândești să nu fie singurul adevăr. Mergem mai departe. Regina de cupe, 7 de cupe. Este o iluzie sau se crește o iluzie asupra cuiva. Dar în același timp poate fi și împărtășirea unor amintiri cu prieteni vechi. 8 de bute, mesaje care vin către voi, 9 de cupe, care ar fi de fapt dorința voastră, iar aici regina de spade cu picioarele pe pământ și realitatea, atunci vă dați seama despre ce este vorba. Pentru mulți dintre voi, regina de spade este cineva mai tăios. Deci fiți atenți la felul în care vorbiți, cum vă comportați cu ceilalți, să nu se simtă poate în disconfort în fața voastră. Cinci de monede, cheltuieli neașteptate, iar aici aveți asul de monede. Deci, atenție la cheltuielile pe care le faceți și posibil aici să fie chiar o mică divergență în familie pe tema acestor bani. Să vedem aici ce avem pentru voi. Regele de cupe, Marea Preoteasă din nou. Aici vi se impune, să-i zicem, un plan de acțiune. Nu poate fi pus numai pe seama intuiției, ci pur și simplu vi se spune să faceți un plan de acțiune. Veștile pe care le aveți, Împăratul și Cartea Săgetătorului. Posibil să aveți de-a face cu frați mai mici sau niște înțelegeri pe tema aceasta, pentru că Împăratul este guvernat de Marte, Marte reprezintă frații mai mici și Săgetătorul este de fapt ceea ce aveți voi ca plan sau ceea ce doriți voi să aveți pentru toată familia. Justiția, 4 de bâte, un succes, aici este posibilitatea de a crește veniturile voastre și în același moment se impune dreptate în ceva. Aici sunt deciziile luate cu înțelepciune care merg către un viitor mai bun, dar am senzația că se folosește legea pentru unii dintre voi, turnul, marea surpriză, împotriva dorinței tale, 3 de spade, cineva te face să te afectează, mai bine zis. Pentru unii dintre voi nu puneți la îndoială fidelitatea partenerului partenerei, pentru că nu este acesta, ci este pur și simplu sănătatea partenerului partenerei și în același moment visul lor de a vă oferi mai mult și bineînțeles, neputința de a avea acest lucru. Iar aici eremitul vă spune să analizați și să găsiți soluții la problemele pe care le aveți și nu să căutați alte probleme. Deci pentru unii dintre voi veți avea mici dezamăgiri în privința altora, dar dacă cerințele voastre nu sunt atât de mari, atunci nu vă afectează, ci pur și simplu să fiți acolo prezenți pentru oamenii care sunt alături de voi.
Iar noul ăla de cupe poate fi și ceva delicios de mâncare. Ce avem aici pentru voi? Vă chemați sufletul pereche. Afirmațiile pe care le faceți de a veni sufletul pereche. Și pentru unii dintre voi poate sunteți la o mare depărtare de persoana iubită, dar în același timp să știți că atrageți iubire și pur și simplu vă spune să trăiți momentul atunci când trebuie să-l trăiți. Care este de fapt energia voastră? Care este energia voastră? Ce a picat aici? Împăratul. Aici vă spune din start că trebuie să fiți fermi. Mai aveți încă o dată împăratul aici. Fermitatea este felul în care ar trebui să vă luați responsabilitatea respectivă, ambițiile și planurile pe care le faceți. Deci va trebui să faceți acele planuri pentru că tot ce este stabilit dinainte este eficient în același moment. Deci aici sunt mari planuri pentru voi care vă va îndeplini cel puțin o dorință. Numai bine, la revedere! Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Fecioară, etalare săptămânală. Să vedem ce avem aici pentru voi, care este situația voastră, ce ar trebui să știți și care va fi de fapt rezultatul acestei săptămâni și a acțiunilor pe care le faceți. Deci, în ce situație sunteți acum? Situația prezentă. Wow, voi lua numai prima carte. Nebunul. Aici doriți să vă eliberați de ceva. Am senzația că libertatea cuvântului și cred că este de fapt, aș spune, un noroc chior. Poate chiar aveți sprijinul norocului. Să vedem pe parcurs ce se întâmplă aici, pentru că e un nou început pe toate planurile. Pajul de săbii, 5 de săbii, regele de săbii. Aici niște chestiuni legate poate de ceva care are de-a face cu legalitate. Vedeți, aveți justiție, aveți regele de săbii. 10 de săbii. Foarte multe săbii fecioarelor, se încheie ceva. Aici vi se spune din start să nu investiți având încredere în nimeni. Va trebui să înfrunți ceva aici, mai ales o persoană mai puternică. Poate fi o persoană guvernamentală, poate fi cineva care încearcă să te doboare, dar marea surprindere este că se termină ceva și în același moment persoana respectivă se face de fapt un echilibru. Iar aici eremitul este ești de fapt tu. Investești în tine și ca informație vei afla foarte multe lucruri în care vei pune această persoană la punct. De ce spun o vei pune? Pentru că ai justiția. Aici se echilibrează o karmă. Și a spune că va fi undeva pe joi. Să vedem aici ce avem aici. Nebunul. Multe obstacole, cei care încearcă să-și găsească de lucru, dar nu vă lăsați bătuți, iar pentru unii dintre voi, legat de săbii, poate aveți obstacole în studii. Principal este să fiți sănătoși, să încercați tot posibilul și nu este o dramă. 2 de monede. Încă o dată, vedeți, este aceeași linie. Vă echilibrați. Deci, echilibrarea voastră la tot ceea ce se întâmplă în viața voastră în momentul acesta. 6 de spade, aici este un tranzit pe care trebuie să-l faceți. Pentru unii dintre voi poate fi o călătorie sau o mutare în altă casă sau genul
o luați de la început, dar este de bun augur, mai ales de la începutul săptămânii, pentru că nebunul asta vă oferă. Magicianul, foarte activi. Aici aveți poate în cumpănă documente de căsătorie sau documente care trebuiau de fapt să fie acum. Ce vi se ascunde aici este de fapt Marea Preoteasă, secrete și aveți 9 de cupe. Aici aveți o răsturnare de situație. Deci săptămâna aceasta ar spune că vine cu foarte multe surprize. Dar aici este o răsturnare de situație și este răsturnare de situație în favoarea voastră. Pentru că voi, de fapt, sunteți cei care guvernați această etalare și este extrem de benefic atunci când ai acest lucru. 3 de spade, dezamăgiți de un succes, dezamăgiți de ceva la care voi ați crezut că vă ajută. 10 de cupe poate fi din familie, poate fi o proprietate, dar în același timp 4-ul acesta, cândva când ați fost dezamăgiți pentru ceva, 4-ul acesta poate fi o proprietate sau o mașină. Cei care sunt interesați săptămâna aceasta pur și simplu pot face poate un credit, să-și cumpere o proprietate sau chiar să cumpere o mașină, pentru că au fost cândva dezamăgiți și acum nu va mai fi același lucru. Da, este steaua și încheiem cu soarele, deci înseamnă că acum se pune de fapt în echilibru. Ceva care nu a lucrat în trecut, acum lucrează și se elimină obstacolele în momentul în care voi vă impuneți. Va trebui să luați o altfel de strategie și posibil să aveți niște câștiguri financiare la care nu v-ați gândit. Să vedem aici ce avem pentru voi. De fapt, aici e un fel de demascare a prietenilor, a celor care în mare parte vă urăsc. Honeymoon! Spre marea surprindere, voi lăsați pe toți baltă și faceți o vacanță. Fie vă duceți singuri și vă găsiți pe cineva, fie într-adevăr doriți să fiți cu persoana respectivă. Și nu mai dați importanță celor care, de fapt, ar fi trebuit să fie acolo să vă susțină sau la înălțimea așteptărilor voastre, dar de fapt nimeni nu s-a ridicat la așteptările voastre. Iar aici, pentru unii dintre voi, religii, aici factorul religios. Poate că într-adevăr aveți pe cineva total diferit de religia voastră sau cultura voastră, dar asta nu înseamnă că este de fapt un obstacol în fața voastră. Acest lucru îl veți vedea voi pe parcurs, pentru că unii dintre voi aveți sentimente profunde față de persoana respectivă. Dacă și din partea acelei persoane există un răspuns, înseamnă că există de fapt o relație de dragoste între voi. Sau poate că într-adevăr veți întâlni pe cineva pe parcursul acestei vacanțe sau pauze pe care voi o veți lua. Poate că sunt rugăciunile voastre de a veni persoana mult așteptată în viața voastră. Să vedem aici ce avem pentru voi ca energie. Puterea. Aici este încrederea de sine. Este de fapt iertarea pe care trebuie să o ai față de ceilalți pentru a încerca să excelezi și leap of faith, încredere, iar din nou încredere să ai încredere în tine, să-ți asculți inima, pentru că ceea ce îți dă în inimă, acea bucurie îți dă de fapt bucuria vieții. Deci aveți încredere în voi, pentru că totul reușiți numai în momentul în care depuneți un efort pozitiv. Numai bine, la revedere! Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în balanță, săptămâna în curs. Vom vedea energiile curente, care este situația ta prezentă și ce ar trebui să știi.
Deci, aici este un nou capitol în viața ta, Saturn. Și ce mai avem aici este, de fapt, regele de monede și soarele. Extraordinar. Este o săptămână extraordinar de bună pentru voi. Posibil să aveți oportunități în afaceri, să crească confortul material, pentru că aveți regele de monede, aveți soarele. Aici aveți un 8 de monede, 3 de monede și regina de spade. Diavolul. Foarte interesant. Munciți foarte, foarte mult. Aici nu este, n-aș spune că este o intenție. Pentru unii dintre voi are de-a face cu petreceri. Diavolul, vedeți, și împărăteasa. Iar aici este dorința de a avea bani, de a crește confortul material. Aici este luxul, de fapt. Cu siguranță veți avea noi oportunități în această săptămână, iar cei care nu aveți de lucru, veți avea oportunitate de a găsi ceva mai bun. Ce vrea să-mi spună diavolul? Regele de cupe. Nu călcați strâmb. Sau cineva care încearcă să vă distragă atenția. Lumea. Cavalerul de cupe. Luna. Nu luați decizii emoționale și nu luați în calcul cineva care poate vă atrage sau, mai bine zis, e un mic flirt. Nu ține de voi. Aici vei se spune că în momentul în care aveți o relație, respectați relația respectivă, ierofantul, iar dacă este cazul pentru unii dintre voi, poate chiar va fi o căsătorie. Regele de monede din nou, vă reveniți financiar, 4 de cupe și asul de cupe. Pentru cei care nu aveți o relație, să știți că vine cineva în viața voastră care va duce chiar la căsătorie sau poate un contract prenupțial. Dar vedeți voi, atunci nu se mai numește căsătorie, ci pur și simplu un contract. Asta este. Dacă doriți într-adevăr să aveți o relație de dragoste, asta înseamnă să căutați, de fapt, persoana pe care voi vă doriți. Să nu încetați în a căuta. Soarele, 2 de bute, intenția de a merge mai departe și prin a este un fel de a nu avea posibilitatea să-ți alegi drumul respectiv, iar aici 4 de monede, de aceea ești blocat, să zicem, dar pentru mulți dintre voi ar fi bine să vă stabiliți financiar în ceva în care știți cu siguranță că veți lua un salariu, după care veți putea să mergeți mai departe pentru un confort material, ceva mai bun. Lumea, încă o dată, o schimbare majoră, deci se încheie, aici este un nou început, cei care își caută un loc de muncă își vor găsi, posibil pentru unii dintre voi să fie chiar în exterior, pentru că aveți de-a face cu lumea, străinătatea, și posibil unii dintre voi să nu fiți mulțumiți de situația financiară, dar cu timpul se vor înmulți bănuții aceia. Nu voi spune că se vor înmulți ca pe niște plante, dar cu siguranță se va îmbunătăți situația, pentru că aveți 3-ul acesta de monede, de 2 ori regele de monede, ceea ce înseamnă că va trebui să faceți un program în a vă menține banii, pentru că în momentul în care risipiți, este normal să nu mai fie bănuții la care, sau mai bine zis, ceea ce ați salvat în bancă sau pur și simplu în casă. Odată ce se umblă în banii respectivi, încep să scadă. Ce avem aici pentru voi? Adevărata iubire. Wow, wow, wow.
Deci uneori poate cheltuim mai mult, dar în schimb avem ceva care nu poate fi pusă o valoare. Adevărata iubire. Deci, iubirea adevărată, romantismul, felul în care te trezești de dimineață și ești din nou reîndrăgostit de aceeași persoană. Din nou și din nou și din nou și din nou. Iar aici unii dintre voi ar trebui poate să încercați să vindecați niște probleme vechi din familie. Care este de fapt aici energia voastră? 6 de Gabriel și asta înseamnă bravo, în alte cuvinte, pentru că aici este proiectul tău, este de fapt realizarea ta, este tot ceea ce ai visat. Pentru unii dintre voi poate ați luat examenele, pentru unii dintre voi poate chiar vi se dă un premiu, recunoaștere din partea celorlalți, fie a instituției din care lucrezi sau fie din partea prietenilor sau a familiei. Numai bine, la revedere! Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent, lună, soare în Scorpion. Să vedem ce avem pentru voi, situația actuală. Deci, avem 4 de bâte. Vom vedea ce succes aveți aici, poate pe scară largă a unui plan pe care îl aveți sau poate că se îmbunătățește situația financiară sau poate chiar fi un succes în viața voastră. Depinde acum în ce domeniu poate fi acest succes. Wow! Wow! 10 de monede. Foarte bine. Deci, un succes financiar, aș spune. 9 de bâte. Este ceva la care se va termina, un obstacol care se deschide, de fapt. Noul ăsta de bâte mai este puțin. Mai este puțin, se termină totul. Pentru unii dintre voi, posibil acest 9 de bâte cu 10 de monede să fie, de fapt, un credit pe care îl aveți și e posibil să aveți șansa să plătiți aceste vechi datorii. Ce avem aici? Hierofantul, asigurări sau poate ceva la care v-ați gândit din trecut. Hierofantul mai are de-a face cu comunitatea voastră, dar și cu relația pe care o aveți cu părinții partenerei pe care o aveți. Iar aici pajul de monede. Îndrăgostiții. Există o discuție aici în privința banilor și este legat în principal de cealaltă familie. Îndrăgostiții, încercați să luați un alt curs la problema respectivă pentru a nu vă certa. Eu aș spune în alte cuvinte, păstrați-vă răbdarea. Ce vrea să-mi spun aici cu noul acesta de bâte? Pentru că îmi dă foarte multe informații. Roata. O schimbare de destin. 2 de cupe. Poate că la prima vedere nu vă înțelegeți cu familia partenerei, dar având în vedere că sunteți oameni maturi, cred că nu mai există un obstacol în asta. Iar aici este, aș spune, atitudinea egoistă a altcuiva, pur și simplu invidia sau felul în care dorește altcineva ce ar trebui să ai tu în viața ta.
Mari oportunități în carieră, atât pentru voi cât și pentru partenerul vostru. De ce partenerul? Pentru că aveți 2 de monede care reprezintă semnul balanței și asta înseamnă că ce este față în față cu tine. Deci, posibil pentru unii dintre voi, ce avem aici? Certuri. Vedeți cum iese certurile și regele de bâte. Dar problema este că nu vă certați voi doi. Vă certați sau sunt niște cuvinte dure din partea altcuiva pentru voi. Evitați. Evitați. Să știți că orice cuvânt urât pe care îl spuneți este de fapt pus acolo pe lista karmei. Până și gândul respectiv. Deci, mare atenție ce spuneți. Nici măcar să nu vă gândiți. Sau recitați în același moment, fie o mantră, o rugăciune, ce vreți voi. Și lăsați-l pe celălalt să spună și exact cum este vorba. Aveți grijă la ce răspundeți și voi. Limba nu are oase, dar crapă oase. Deci pentru cei care se aplică. Magicianul, aici se îmbunătățește o situație financiară și posibil pentru unii dintre voi să fie chiar printr-o asociere, pentru cei care este valabil. Pentru cei care nu este și nu au o asociere de afaceri sau genul acesta, înseamnă că sunt capabili să își transforme viața. Iar aici este pacea, liniștea pe care vă doriți. 9 de monede. Aici este de fapt o moștenire. Moștenirea respectivă pe care o așteptați. Întotdeauna oamenii se opun datorită naturilor egoiste, deci nu dați importanță. Voi trebuie să aveți încredere în voi și să mergeți mai departe. Să vedem aici ce avem cu îndrăgostiții. Având în vedere că aveți 2 de cupe, aveți 4 de bâte și cartea îndrăgostiților, pentru unii dintre voi poate aveți de-a face chiar cu o căsătorie, o nuntă, o petrecere. Iar aici ce avem? Finanțe și carieră. Deci poate vă îmbinați viața amoroasă cu cea a carierei și bucurați-vă de relația respectivă și de pasiunea pe care o aveți cu persoana cealaltă, pentru că este singurul lucru care vă rămâne și ca amintire aici pe pământ. Ce avem aici pentru voi ca energie? Șapte de Ariel. Ai investit cu capul în ceea ce vrei ca să faci, ai răbdare pentru că va veni ceea ce trebuie să vină în viața ta. Deci, cu siguranță vor fi rezultate pozitive. În plus, aveți de 2 ori cartea îndrăgostiților. Deci, este bine să alegeți din inimă, este bine să căutați răspunsurile în ceea ce iubiți, pentru că aici este puterea iubirii pentru amândoi. Posibil, prin această relație, de fapt, să realizați că este mult mai important să iubești decât să ai, de fapt, obstacole din partea celorlalți, decât să te impui sau te impui în fața altora care nu sunt în această relație. Să vă aduceți aminte ceva. Orice critică din partea altcuiva care este din afară, este de fapt din afară. Ceea ce este între voi, întotdeauna va fi între voi. Și păstrați-o numai între voi. Nu faceți niciodată curățenie sau să cereți sfaturi celorlalți din afară. Nu au cum să vadă această relație din afară. Bazați-vă pe intuiția voastră, pe iubirea voastră. Numai bine, la revedere! Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent, lună, soare în Săgetător. Să vedem care sunt energiile voastre curente, situația voastră și cum se va îmbunătăți.
5 de monede. Cred că oamenii se așteaptă la foarte multe lucruri din partea voastră și întâmpinați multe dificultăți la locul de muncă. Ce ar trebui să știți? 5 de cupe. Ce trebuie să se îmbunătățească sau să știți direcția în care va trebui să mergeți? Norocul vă arată de fapt ce trebuie să transformați, să schimbați. O decizie pe care trebuie să o luați. Aici este schimbarea locului de muncă. Da? Schimbarea locului de muncă. O decizie pe care trebuie să o luați. Justiția. Recunoașterea voastră va fi într-un alt nou loc de muncă. Aici este cheltuiala timpului, cheltuiala banilor, emoțională. Da. Drumurile pe care le-ați făcut. Aș spune vă costă foarte mult drumul, cât mergeți până acolo, timpul este foarte valoros. 3 de spade, 2 de... Deci iarăși aveți îndrăgostiții. Vedeți, linie în linie încearcă să vă spună că trebuie să luați o decizie. Ce se ivește aici? Pajul de săbii, o informație binevenită, posibil să o găsiți în internet, posibil dacă într-adevăr sunteți pregătiți să schimbați ceva în viața voastră. 7 de monede, 9 de bâte. Fiți mai activi pentru că se va ivi acest ceva. În plus aveți de-a face cu cineva care vă ajută și vă susține. Vei primi dragoste, atenție din partea persoanei celelalte, cei care aveți parteneră. Și cu siguranță asul acesta de cupe aveți de a face cu o artă nouă, cu o tehnică nouă, ceva la care vă atrage extraordinar de mult. 4 de cupe. V-ați pierdut încrederea în voi. Iar aici este regele de bâte. Cu siguranță veți avea șansa să găsiți un loc de muncă neașteptat de bun. Iar aici Hierofantul este chiar în comunitatea voastră, în apropierea casei voastre. Aici este un entuziasm extraordinar. Plus pajii pe care îi aveți, pajul acesta, poate unii dintre voi sunteți mulțumiți de ceea ce au încercat copiii voștri să facă. Poate că nu se aplică la voi, dar se aplică la copiii voștri. Dar cu siguranță dați la o parte toate obstacolele. Încercați pe cât posibil să vă reabilitați și chiar să schimbați un loc de muncă dacă sunteți nefericiți în locul acela, pentru că aici este o săptămână cu noroc. Aici este o săptămână cu noroc. Vi se dă această șansă. Săbiile sunt critici. Nu contează. Criticile sunt binevenite pentru a vă trezi voi și pentru a lua o decizie. E simplu. Ce avem aici? Eliberează-te sub orice formă. Fie că ești într-o relație toxică, fie că ești într-adevăr într-un loc de muncă toxic. Luați-vă puterea înapoi, așa cum sunteți voi, și mergeți către pasiunea vieții. Asta vă spune. Care este energia voastră pentru această săptămână? Îndrăgostiți. Luați o decizie. Este simplu. Luați o decizie. Fii determinat să iei o decizie în favoarea ta. Este puterea iubirii și în același timp pasiunea de a trăi. Dacă voi v-ați hotărât să vină cineva în viața voastră, este în momentul în care voi faceți curățenie în gândurile voastre și în atitudinea voastră.
Dacă voi v-ați hotărât să schimbați ceva în viața voastră, fie chiar un loc de muncă, odată făcută această afirmație în gândul vostru, vi se oferă acest lucru. De ce? Pentru că voi o activați. Și în momentul în care ești determinat să mergi înainte, atunci fii pregătit pentru orice tip de posibilitate care vine în viața ta, pentru că va avea succes. Numai bine, la revedere! Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent, lună, soare în Capricorn. Să vedem ce avem pentru voi, care este energia curentă și ce încearcă să vă spună, care sunt planurile sau ce va fi pe viitor. Care este situația voastră curentă în acest moment? Zece de monede. Unii dintre voi poate vi se pregătește o promovare sau poate faceți mari progrese în afaceri, în comerț. De ce comerț? Pentru că 10 de monede este ceva legat de o afacere mare. Aici aveți steaua și 10 de cupe. Foarte frumoasă energia, poate că într-adevăr este ceva la care voi v-ați gândit, un plan anume, se îmbunătățește poate o afacere sau un proiect. Regina de cupe, 9 de monede. Wow, Capricornilor, mă bucur enorm pentru voi. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Toate proiectele voastre se vor derula fără probleme și veți avea un câștig financiar. 4 de spade, aveți grijă de sănătatea voastră. Iar aici să nu ignori pe cineva drag, pentru că această regină de cupe poate fi cineva drag din viața ta. Hierofantul. Hierofantul are de-a face poate cu religia sau chiar cu instituțiile de asigurări. Vreau să văd ce ne spune aici, pajul de monede, dacă este într-adevăr ceva la care lucrați sau poate sunt progrese în alt tip de afaceri. Vom vedea aici. Hierofantul. 6 de spade. Wow! Marea Preoteasă. Secrete pe care tu numai tu le știi, dar aș spune că va trebui să vindecați ceva în relație cu cei din casă, pentru că conștientul vostru vă spune altceva și relația din casă este cu totul alta. Deci unii dintre voi, sau o spunem mai direct, puteți fi înșelați în relații amoroase. Sau există niște secrete pe care voi trebuie să le treceți peste. Odată ce ați intrat într-un joc în care împărțiți totul, înseamnă că totul trebuie să aibă, de fapt, înțelegere. Totul trebuie să fie într-un ritm normal. Ce avem aici? 3 de bâte. Un plan pe care l-ați pus în aplicare și sunt primiți banii în așteptare. Steaua, justiția și 10 de cupe. Vi se face dreptate în ceva sau poate că proiectele pe care le faceți acum vor echilibra starea voastră financiară. 2 de bâte, planuri care încă le mai aveți. 3 de monede, poate lucrați ceva cu cei din jur sau colegii la locul de muncă sau ar trebui să mai studiați ceva pentru a înțelege ce se întâmplă mai departe.
4 de spade, 7 de bâte, aveți grijă de sănătatea voastră. În plus aici problemele juridice pot rămâne, poate. Cavalerul de cupe. Este parcă un trick din partea cuiva pentru a vă încerca într-o relație amoroasă. Asta nu înseamnă că vă înșeală cineva, ci pur și simplu chiar să vi se ofere vouă acest lucru, de a înșela pe alții. Eremitul. Înainte de a arăta de fapt o problemă, este bine să cercetați, să analizați, să veniți cu legi, să veniți cu ceva la care să puteți să rezolvați orice tip de situație. Iar aici este 9 de cupe, 6 de monede, cu siguranță va fi o promovare. Și regele de cupe, persoana iubită lângă voi sau ceva care va apăra. Am senzația că subconștient aveți să zicem, o aură protectoare. Cei care vă rugați, poate meditați mai mult, dar aici există o aură protectoare. Sau ceva acolo, cineva acolo sus vă protejează. Ce avem aici pentru voi, cei care sunteți independenți? Wow! Poate vrea să ne spună că, de fapt, uneori adicțiile noastre afectează lumea romantică sau viața noastră romantică. Dar pentru unii, poate chiar ați ales să fiți singuri și felul în care sunteți se datorează vouă astăzi pentru că ați muncit și sunteți întotdeauna sprijinul vostru propriu aici. Vi se spune să vindecați niște relații din trecut, să iertați și să mergeți mai departe, iar pentru unii dintre voi, în momentul în care acceptați aceste lucruri, posibil să întâlniți persoana respectivă undeva departe. Nu înseamnă că sunteți despărțiți, ci pur și simplu să întâlniți o persoană la depărtare și să existe o pasiune. Dar întotdeauna să știți că nu trebuie să vă mințiți voi pe voi. În momentul în care voi v-ați obișnuit în felul în care sunteți, este foarte greu să vă desprindeți de natura voastră de a fi codependenți de ceva. Care este energia voastră? Eight of Ariel. Munca pe care o depuneți a ajuns la excelență. Practica, de fapt, face ca munca voastră să fie perfectă și poate unii dintre voi chiar vă gândiți să mai faceți niște studii sau pur și simplu să faceți o specializare pentru unii dintre voi. Și 2 de Rafael, aici 2 inimi care sunt dedicate creativității, niciodată să nu te lași bătut în fața iubirii. Numai bine, la revedere! Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent, lună, soare în Vărsător. Să vedem care sunt energiile curente, situația voastră prezentă și ce va urma. Care este situația voastră prezentă și ce va urma. Doi de spade. Încercați să luați o decizie. Aici este, de fapt, poate saltul acela pe care vreți să-l faceți înainte de a schimba ceva. 10 de cupe. Regele de bâte. Aici vă spune să faceți un plan de acțiune pentru că va fi într-adevăr o propunere de afacere. Propunere mare. Pajul de săbii, mai multe informații. Regele de monede. Profituri extraordinare. Pajul de bâte este un nou început. Iar aici ce avem? Avem 9 de bâte, mai este puțin, foarte puțin, nebunul, pentru un nou început.
Ce avem aici cu doiul acesta de săbii? Patru de monede și eremitul. Căutați o soluție să ieșiți dintr-un blocaj. Regina de bâte, cineva care vă ajută extraordinar de mult. Poate fi o femeie. Vei obține sprijinul acestei persoane în cariera ta sau poate obțineți profituri bune în munca de parteneriat, dar vedeți, voi aveți regina, regele și în același moment și celălalt rege care încearcă să exceleze într-o poziție foarte bună la locul de muncă. Pajul de monede, 3 paji. Foarte atenți, pentru că aici se ivește o energie tânără, da? Și a copilului. Deci aveți 3 paji. Fiți foarte atenți dacă aveți de-a face cu tineret, copii, la ce instituții vor să meargă mai departe, care este dorința lor și ce încearcă să studieze mai departe. Marea Preoteasă, 6 de spade. Mare atenție la ce semnați. Mare atenție la ce semnați. 5 de bâte și la obiectele de valoare pentru a nu vă fi sustrase. Pentru că vor fi duse peste hotare, adică nu le mai găsiți sub nicio formă. Iar aici aveți asul de cupe, 7 de monede. Asul de cupe este de fapt o afacere artistică sau ceva care vă împlinește. Poate fi în schimb și o relație amoroasă. Și cu siguranță dacă plănuiesc dușmanii voștri să vă atace, marele vostru noroc este analiza și planurile pe care le faci. Deci, puterea ta de a estima înainte ce se va întâmpla. Ce avem aici pentru voi? Fii optimist pentru că va veni iubire în viața ta și lasă controlul la o parte, pentru că în momentul în care controlezi prea mult înseamnă că nu vine nimic în viața ta. Care este de fapt energia acestei săptămâni? Și încă ceva, pentru că pajul ăsta are de-a face cu o comunicare, dar în același timp este și cineva care vă spionează. Fiți atenți la parolele voastre pe care le aveți sau la locul de muncă ce folosiți, pentru că e posibil să fie furată o informație. Ce avem aici? Epiphany! Realizați în sfârșit ceva și poate că aveți niște răspunsuri prin meditația pe care le faceți, pe care o faceți. Foarte simplu, neașteptat de simplu. Poate unii dintre voi chiar veți avea un vis sau meditația respectivă vă oferă informația la care voi întrebați, aveți întrebarea respectivă. Ceva neașteptat. Aveți încredere în intuiție, aveți încredere în ceea ce vi se arată. La prima vedere nu-i dați prea mare importanță, pentru că nu veți ști să realizați între realitate și vis sau meditație, ceva la care încă nu vedeți răspunsul. De aceea este bine să continuați să vă rugați, să continuați să faceți meditație, pentru că la momentul oportun va veni răspunsul la ceea ce vi s-a arătat înainte. Vedeți? O mare descoperire. Numai bine, la revedere!
Bun venit la etalarea săptămânală pentru ascendent, lună, soare în Pești. Să vedem ce avem pentru voi, care este energia voastră curentă. Ups, deci s-au schimbat aici și au picat. Le vom întoarce pentru că ele sunt foarte multe. Dar aici avem justiția și împăratul. Vi se face poate dreptate la locul de muncă. Sau aș spune să încerci să-ți controlezi furia, pentru că vei avea parte de așa ceva. Împăratul este berbecul. Marte. Și un fel de a spune nu lăsa negativitatea să te domine. Poate că este ceva legat de un copil sau prieteni. Să vedem aici ce avem. 5 de săbii. Regele de cupe este energia ta și regina de săbii. Aici sunt oficiali guvernamentali care ai de înfruntat în unele probleme. 5 de spade, lucruri nepotrivite. Sau mai bine zis să nu aveți încredere în nimeni. 10 de spade, ceva care s-a terminat subit. Odată ce se termină înseamnă că se curăță ceva. Justiția, 3 de cupe, abundență, soarele, reputație, popularitate care va crește. Ce vrea să-mi spună acest 5 de spade, 6 de monede, 7 de bute? Cineva care încearcă să-ți ia postul sau câștiguri care nu le merită altcineva și pe care tu le meriți și ar trebui să vă apărați drepturile. Tu. Echilibru, cavalerul de bute și 8 de bute, vești pe care le așteptați, 10 de spade, moartea, se încheie brusc ceva. Dar după aceea să știți că vă mișcați foarte rapid în niște acțiuni și e posibil. 7 de spade. Wow! Se descoperă o înșelăciune aici. Regele de bute, regina de bute. Este o etalare foarte frumoasă. În schimb, ceea ce am aici, posibil să fie locul de muncă sau poate să fie cineva care are o problemă de sănătate. Este bine de știut și de confirmat să încerci mai multe resurse sau mai mulți doctori, pentru că aici este ceva care vă pune în dilemă. Înainte de a face un pas, înainte de a avea total încredere în cineva, aș spune să mergeți pe opțiuni, pe diferite opțiuni. Vreau să tai o singură dată. Despre cine este vorba aici? Împărăteasa. Împărăteasa și diavolul. Aici sunt două tipuri de energie. Împărăteasa poate fi mama care te-a crescut. Împărăteasa poate fi partenerul, partenera. Deci, vedeți, cine are o problemă de sănătate, să aibă grijă de sănătatea persoanei respective. Un surplus de medicamente îi aduce, de fapt, moarte. Ce avem aici pentru voi? O conversație inimă la inimă și
și poate onestă, aș spune, pentru că aici unii dintre voi poartă o mască falsă într-o relație. Descoperiți ceva. Degeaba aveți aici și diavolul și 7 de spade. Ceva se va descoperi aici. Depinde pentru fiecare ce va fi. Dar este cu siguranță o dezamăgire. Ce avem aici pentru voi? Justiția. Vi se face dreptate și numărul 8, Saturn. Niciodată să nu te lași bătut, pentru că justiția este de partea ta. Ești generos, dar până la un punct. Aici ți se face dreptate. Foarte frumoasă instalarea, numai bine, la revedere!